Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem alături de Geo. Salut! Și da, astăzi ne vom juca Fall Guys în Roblox. Cred că ăsta e cel mai wow joc. Da, l-am găsit, cel mai asemănător cu Fall Guys. Acum câteva secunde. Nu nici chiar secunde, acum 2-3 minute, 4 minute l-am găsit. Sunt uimit că există un joc asta. Da, adică Mă nu, mir că... găsești cam mamă, nu mai poți să... se respawnează astea. Se respawnează normal. Mamă, sunt pe locul 2. Mamă, trebuie să urmez pe una, fii atent. Și eu trebuie să-i urmăresc pe unul. Am căzut jos. Eu n-am căzut. Norocul tău. Norocul tău. Ok. Și dacă vă place seria noastră de Roblox, dați un like și un subscribe. Să vedem acolo cât mai multe like-uri și cât mai multă susținere din partea voastră. Deci ăștia cad random. Oh. Gata, am terminat. Și am câștigat. Acum suntem ăsta. Hai că am ajuns la următoarea fază. Acolo e și Acum, aia. hai. E ușoară, e ușoară. Mamă, am reușit. Cum ai să cazi la final? Acum Wow. ne putem uita la ceilalți. Mamă. Asta e de pe TikTok. Am găsit unul de pe TikTok. Stai pe... Unul stă FK. Pe acolo o lupă. E o lupă, da. E o lupă. Aha. Și mă cauți playeri. Ia, că mă uit acum, ia. Mamă. Hai să văd. Bravo. Bravo. Mai sunt doar câțiva. Era bine dacă puteai să faci cu sezoane. Era perfect jocul dacă puteai să fii cu caracterul de Fall Guys. Și dacă îți dădea cu calificare, cu de-astea, cu eliminat. Da. Atunci și calificat. Atunci era number one jocul. Era perfect. Da. Cum ar veni și dacă vreți să dați like și la episodul lui Geo, la canalul lui, dați un subscribe acolo, că are și el canal. Face meme-uri interesante, amuzante, crazy, funny, exemplu. În curând o să deschid un canal de gaming. În curând, fiți pe canal. Da, chiar un are tricou cu TikTok. Ia. Oameni care le place TikTok. Haide. Hai cu mine. Vino cu mine. Oare? Nu, era cât pe ce să cad. Da-te mă de aici. Și eu era să cad. Ha? Și eu era să cad. Era să cad. Dar era periculos. L-am împins pe unul. Dă-te, că te dau jos. Te dau jos, bă. Nu. Pe jos. Mamă, ce bine. A căzut aia. Tu ai căzut? Nu, o chestie Nu, de aia. nu. Am atins-o și n-am căzut, fii atent. Am atins-o de greșeală. Aoleu. Mamă, acum suntem izolați. Așa, nici nu trebuie să sar, mamă. Ești cam... Locul nostru, știi cum se numește? Cum? Știi cum se numește? Bă, mama a mișca, gata. Știi cum se numește locul nostru aici? Cum? Carantină. Da, chiar. Sari, că poți. Ce poți? Norocos. Am crezut că poți, nu știu. Stai că vreau să mă dau pe full screen. Gata. Aoleu. Ca să fii și mai M-a distrat. dat stand de 2 ori. Mi lipsește din jocul ăsta numai Fall Guys, să arate ca Fall Guys. Da, jocul ăsta se numește Sleep. Să se pune și de la de schimba caracterul și să poți să și ala cu calificare, Oamenii dacă știi? chiar cad, știi? Atunci ar fi Fall Guys în Roblox asta e identic. Da. Că în Roblox oamenii copiază jocuri, nu fac jocuri. Da. Adică copiază o neighbor și așa mai departe. Și aia îmi place. Facă jocuri care sunt gratis pentru cei care nu vor să plătească. Adică asta e Fall Guys de buget. Da, asta am zis eu mai devreme. Da. Fall Guys de buget. N-ai bani? Intră pe jocul ăsta. Da. În plus, E și gratis Roblox-ul. Dați faci nu cont și pune, atât. auzi, dacă punem jocul în descriere. Și. Da, punem jocul în descriere. Dacă ar trebui să punem și noi jocul în Dar hai să vedem descriere. cum se numește totuși. Că... Da? Sleepbox. Da, Sleepbox. Răspunde mai încolo. Ia. Oh!
Trebuie să facem filmează. parcurs. O să dacă filmează. Da. Până la sus. Până sus. Sleep blocks. Haide, 3, 2, 1. De ce? Bă, suntem unul lângă altul. Da, hai. Hai, Eu hai. mă urc în partea asta Să altă. mă duc în cealaltă. Mamă, dar e greu că-s mulți playeri. Mamă, dar ce easy e. Mai easy ca pe tower. Oh! A căzut. Ok. Deci, fii atent că alea verzi o să cazi. Exact, ca pe partea aia altă. Care Ok. popa. Eu Totdeauna puțin pe mai... Sunt din nou de la Greu. capăt, știi? E ușor să urci Eu astea. sunt, Nu, eu sunt sus. Nu, am căzut. nu. Am căzut cam jos. Nu. Hai să dăm Nu, de... nu, Nu! Dați-mi like Ai și terminat? subscribe dacă vă place. Ei. Ai terminat? Nu, mai am. Și eu mai am. Sunt la cuburile roșii. Alea mici. Ai eu la chestia aia, la parcurul ăla cu săgețile. Am ajuns. Ai ajuns la final? Da. Mamă, dar e Sunt greu pe- că sunt mulți playeri. Și eu Sunt pe locul 6. Sunt pe locul 6. la cuburile alea. Cuburile alea roșii acolo ești tu? Sunt pe... Gata. Am terminat. Bravo. Mamă, dar e intens. Sărbători. Nu. Am vrut să-ți dau eu și tu mi-ai dat Hai să mie, dar de nu cât timp mai făcut să filmăm? cad. De 6 minute. Hai mai facem noi vreo 10 runde. Vreo 5 runde. Până la... Fii atent. Poate la mine, eu sunt din afară. Unde ești în afară? Uite, sunt pe din afară la asta, la intermisiune, la asta de spawn. Lol. Te poți urca și... A, da... Lol. Uite, La chiar. rotește-te un pic. Ți-am dat... Păi! Pleacă-mă de aici, că-ți dau eu. Nu! Mamă, toți sunt cu mașinile, vezi? Mașina la costă Robux. Că și bă. Toți și sunt bă, cu care mașinile. Ok, haide că Vreau începe mașina ta. următoarea rundă. La mașina, mă, dă mașina. Bă! Eu am fost locul 2. Trebuie să mă scot. Eu sunt pe locul 6, ce? Bă, nu, ești pe locul 8. Păi, persoanele erau 6 când m-am spawnat aici. Deci eu am fost al doilea cel mai bun. Deni. Wow. Cred că penultimul, nu știu, cred că sunt invers toate. Profesionist. Gata, trebuie să fac ceva. Ia. Ce? Hai să vedem. Asta îmi place mie cel mai mult. Mama, astea grele sunt faine. Din nou, tot asta e. Ba, nu, ba, Am înțeles să bag și mai multe. se bag mai multe, crezi? Da. Mă, dar sunt cam multe de-astea, nu Ah, știu. am lovit pe unul din față și s-a lovit în spate unul. Fii atent. Hai, plecați voi, că vreau să au blocat chestia aia. Eu sunt la a doua etapă. Nu! La capăt. Normal. Nu! De la capăt. Nu-mi place că sunt chestiile astea, ventilatoarele astea ce îs ele. Na, vezi, e greu. Nu cred că termin Cred că asta. chiar merită jucat, adică e gratis. Da, Adică și... nici măcar un Robux nu plătești. Și uite ce frumos și ce mult e lucrat la el. Da, adică... Unii chiar urăsc jocul ăsta pentru că a copiat jocul Fall Guys. Da. Bă, dar e prea greu. Da, e gratis, asta e bine. Uite, un nou de-ăsta, un nou challenge. Mamă, nu! Nu te cred, nu! Exact la ultima! A căzut la ultima. E babuie puțin. Nu e băguit. Ba da, puțin. Sunt de la persoane. Nu, adică puteam să Sunt merg prea pe multe apă. persoane. Puteam să merg pe apă, dar că doar săream. Sunt prea multe persoane. Sunt prea multe persoane. Păi da, că se răguiește dacă sunt persoane prea multe. Și persoana care a făcut jocul ăsta trebuie să regleze încă un pic jocul. Mamă, sunt la la ultima. Eu sunt la penultima. La alea cu ventilatoarele. Sunt la penultima. Hai, să rotez. Hai, ce loc o să fiu aici ca să o termin? Cred că nu mai Am nimeni. zis că nu o să o termin, dar ghiși ce am terminat-o. Uite-te la mine. Hai că mă uit. Uite, Op. aici am fost și eu. Am asta de acolo, easy. Nu! Nu! Exact! Ultima secundă a pierdut. În ultimele secunde putea să câștig. Am,
A sărit exact atunci, ai văzut și tu ce bine a sărit? Ceva a Mă, fost, jocul ți-a zis, why you bully me? Adică tu ai zis și jocul a Why zis, you... de... Yeah, why you bully me? Da, așa a fost. Fix așa. Scuze că mi s-au căștile, da, trebuie să le... A, asta mai a fost odată. E cel mai tare joc care am văzut până acum. Adică cel mai... Mamă, dar și Bun. te împing! A? Așa chiar te împing. Adică lumea... Mamă, să ca jos, știm- ca jos, ca jos. Eu sunt cel mai sus. A, nu, sunt pe locul 2. Și eu cred că locul 3. Mă, Serios? prea multă lume. Wow! Wow! Așa ora are, ceau, Geo. Ia, ești exact pe lângă mine. Ai Ia, terminat? uite. What? Să Am stau terminat. cu mine unul. Eu sunt pe locul 3 sau 2, nu. Sunt Eu locul cred că 2 sau sunt 2, 3, ești pe 2 locul sau 4. 1. Tu ești pe 4. 4? Da. Oare ce Tu e m-ai la spawnat pe show? locul 2 și s-a spawnat unul, cred că în același timp cu mine. Cred că suntem pe locul 2, amândoi. A, deci aici poți dona bani. Hai să ne batem. Mamă, ce pică de aici? M-a picat red. Stai. Tu ți-ai cumpărat ceva? Efect, da. Ia. Da, de unde îți spui efectul ăla? Oare? Da, A, de aici. câți Equip. bani ai? Câți bani am? Am 30, să ai 200. Nu pot să-ți iei credit. Nu Unde cred. pot să văd? Uite acolo la players, acolo, știi? În dreapta. Ia. Ah, coins. E acolo e coins. Eu am 250. Bun, îl cheamă Bad Tank you, ră. Lol. Ha! Hai să ia la bătaie. Hai mă, la bătaie. S-ar Să văd pica dacă- pută. A, te-ai teleportat. Nu, acum încep să aibă din ce în ce mai mult. Trebuie un server privat, cred. Sau ceva Da, de nu, gen. prea nu voi intra în server private pentru că jocul ăsta e fain așa, știi, fără. Da, Pentru că Faza e mai practică, greu așa. persoana care a făcut jocul ăsta, a trebuit să a vrut să pună mai multe persoane, știi, cât era și în Fall Guys. Adică De 60. exemplu, mai puțin. Numai că faza prostă e la... Oh, uite. Asta Oh, e e nouă. diferit asta. Mamă! Mamă, asta Mamă, e dar e grea. lungă rău. Asta e grea. Asta e grea rău de tot. Cred că aia, dacă atingi tu aia roșie, mor instant. Deci prima parte e grea. Ok. Multă lume... Nu! multă Nu lume- arunc așa! Gata. Tu poți merge pe apă dacă știi. Nu, că după încetinești din ce în ce mai repede. Mă, așa sunt grele. Te duci înapoi apa aia, am înțeles. Aia nu se întâmplă nimic. Nu, aia roșu cred că e periculoasă. Aia cu roșu e periculoasă. Nu se... O să dispare alea care se fac roșii. Adică o să facă din ce în ce mai transparente. Da. Uite, ăla e pro la joc. Tu deja ai terminat? Nu? O Mamă, să-l la rol. ceau șos. Nu! Nu! Ceau. Hai că suntem la egalitate, totuși. Eu cad Nu. unde vreau. Mă, dar aia roșii Că mă pici. sunt periculoase alea, cred. Nu știu. Nu! Dar ți-am zis că te poți duce pe lângă. Aole, trebuia să dea prin apă. Revive, hai cu revive-ul. Îți dai revive? Plătesc 20 de Robux, vai de capul meu. M-am trecut. Păi da? Uite, așa nu se Hai să mișcă. văd. Văd acolo, uite, văd harta acolo. Hai că poți să faci. Am trecut-o. Eu am lag. Bravo. Am lag și pot să trec. Știi care e faza proastă? Că persoana care a făcut jocul ăsta a pus prea multe persoane să joace. Bine, dar dacă aduci cu un internet extrem de bun, asta nu-ți merge nici măcar un pic de lag Adică pe mi-e- server. Gata, eu am ajuns la final. Ai, trebuie să te grăbești. Gata, am ajuns la final. 16. Bravo! Profesionistul cred că a murit cu mine odată. Nimeni n-a reușit, nu? Bă, Darius, bravo!
Da, De eu ce sunt nu? lobby Sunt pe acum. locul 3. Eu sunt Sunt pe lobby locul 3. 4. Bravo. Nu mă bagă. Ai un win. Nu mă bagă. Nu hai te de- bagă? Da, e Mamă, tu încă alergi, uite, tu încă aterizezi la mine. Da. Tu mergi, de parcă zici că tu cazi, vezi? Așa Hai se de vede la mine. Ia, Pizza Sky. Asta îmi place mie, Pizza Sky. Da. Wow, numai cu pizza. O să-mi dau Fii reset atent. că ele weird. Și totuși, cam atât Bă, cu bă, acest bă. episod. Sper că v-a plăcut. Mulțumim pentru susținerea și atenția acordată. Și ne vom vedea data viitoare cu mare disconnect. Pa, pa!